Nu. Da, hai, tata. Hai să vedem, sunt niște pești aici? Da. Wow, și o broscă. Am văzut un pește portocaliu. Tata, eu am văzut un pește portocaliu. Da, sunt foarte multe Eu am pești. văzut o broască cu Uitați acolo 3 pești mari. Tata, uite, alea pești sau pietre portocaliu? Uite, nu sunt pește. Da, Se întâlnesc cu polițistul, așa e? wow, gol. Na, e 1-6. Cade pe bunii. Să nu dă gol. E 2-9 la. Se fac încă-i 8 la. Încă-i 8 la. Subscribe, please. Da, mai cu curaj, voi, Alexandru, hai încoată. Hai. Hai, statuie, hai.